Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi din nou voi face un tort soțului pentru ziua lui de naștere și o să fac un tort cu blat de vanilie și cremă de lămâie. Urmăriți video de la începutul acestui film până la sfârșit pentru o reușită 100%. Voi face într-o tavă mai mică. O să vă scriu și dimensiunea tării. Am uns-o puțin, am tapetat-o cu puțină făină, foaie de desubt și continuăm treaba. Peste cele 6 ouă, deci avem 6 ouă întregi pe care le-am separat, gălbenușurile plus albușul. O să bat albușul bezea tare cu puțină sare, pentru gust. Acum, zahăr 120-150, spuneți exact cât vreți de dulce să fie. Și bat foarte bine albușurile bezea, adăugând zahărul treptat. Pun cuptorul la încins la 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos. Am bătut foarte bine bezeaua mea, așa trebuie să arate, să nu curgă din bol, să fie foarte fermă. Dacă nu aveți 6 ouă mari, mărimea L, puneți 7 ouă mai mici. O să pun o esență de vanilie, iar acum urmează cele 6 gălbenușuri și voi continua să amestec foarte bine și cu gălbenușurile. Așa, am amestecat foarte bine, se poate vedea, gălbenușul cu albușul. O să scot. Nu mai am nevoie de mixer. Acum peste ouă voi cerne făină. 180 de grame de făină albă. După cum vedeți, nu folosesc praf de cop de această dată, niciun agent de creștere. Și voi amesteca cu mișcări legere până încorporez toată făina în ouă. Dumneavoastră spuneți-mi de unde mă urmăriți. Iar eu vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Mulțumesc pentru prietenia dumneavoastră. Așa arată consistența. Așa trebuie să fie. Este perfect. Acum o voi goli în tavă. Iau tava și golesc în ea tot conținutul acestor ouă. Tavă 19 cm are tava mea. Puteți să faceți și 20, de exemplu. Sau dacă vreți, faceți blaturi cum vă place. Dimensiunea dorită, mai subțiri, mai groase. Eu așa fac, faceți ca mine. Ca să vă iasă la fel ca tortul meu. Altfel vă iasă altceva. Am turnat în tavă. Voi nivela ușor. Și o voi da la copt. Și o să vă spun și cât a stat la mine în cuptor. Dau de 2 ori de masă. Și asta este tot. Acum merge la cuptor și revin imediat și cu crema. Să vedeți cât de bună este și crema mea. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, într-o crăticioară așa mai micuță am pus apă să fiarbă. Voi face o cremă pe abur. Am nevoie de 3 ouă întregi, 120 de grame, 130 de zahăr. Dacă vreți mai mult, puneți mai mult zahăr. Mai pun coaja de la o lămâie. Toate împreună. Și neapărat zeamă de lămâie. Aici am în jur de 80 de ml de suc de lămâie stoarsă. Voi amesteca foarte bine toate ingredientele și le voi bate pe abur până se îngroașă. Acum pun pe oală și bat așa frumos până se îngroașă bine. Cu multă răbdare. Dumneavoastră până atunci apăsați clopoțelul pentru a nu pierde din vedere niciun fel de rețetă de la Miha din bucătărie. Distribuiți cu prietenii să vadă și ei rețete culinare cu Miha. Totul este gratuit. Mulțumesc frumos! Acum cu multă răbdare trebuie să batem această cremă non-stop. Dragii mei, crema mea este gata. Deci trebuie să bateți bine crema până obosiți.
ca să iasă așa de bună. Uitați aici consistența. Așa trebuie să fie. O să iau cu mare atenție pentru a nu mă arde. Arde foarte tare. Uitați aici consistența. Perfectă. Așa trebuie să fie. Deci aveți nevoie de 3 ouă mari, dacă nu puneți 4, pentru a avea această cantitate. Aici am 100 de grame de unt. Voi pune direct acum untul peste cremă și îl voi incorpora foarte bine până se topește. Până obțin o cremă așa lucioasă. Vedeți, deja primește luciul de la unt. Așa trebuie să fie. Deci amestecăm doar până în momentul în care s-a topit. Untul s-a topit. O voi acoperi cu folie și o voi lăsa deoparte pentru a se răci complet la temperatura camerei. Așa arată. Adun și marginile și gata pentru a sta la răcit. Acopăr direct pe suprafață pentru a nu ni se face crustă deasupra. Și asta este tot. Acum am și blatul care s-a copt și el. Îl voi scoate din formă. Arată foarte bine și este foarte bine copt. Și îl voi lăsa și pe el la răcit până se răcește complet. Așa arată și blatul. Țin 6 ouă, fără praf de copt, deci este simplu. Las să se răcească și blatul, pe care îl voi tăia, bineînțeles, în 2 părți egale, în 3 părți, mai bine zis, nu în 2, în 3. O să-l tai de 2 ori și las și crema la răcit și revin imediat și cu procesul de a umple acest tort. Rămâneți aproape. Dragii mei, acum următoarea operațiune. O să bat niște frișcă, 250 de ml, frișcă lichidă rece, unde am pus un întăritor de frișcă. Acum am tăiat blatul în 3 părți. Una am pus-o aici, în această tavă, și 2 mai am aici. Deci trebuie tăiat în 3 părți acest blat din 6 ouă. L-am ținut la cuptor între 30-35 de minute, cam așa ceva. Așa, acum bat frișca lichidă, așa cam de 3 sfert. Nu o batem de tot. La viteză mică. Eu nu pun zahăr, deoarece frișca mea este deja îndulcită. Dumneavoastră puneți 2-3 linguri de zahăr pudră. Pentru că o să vină împreună cu crema. Deci o vom amesteca împreună cu crema de lămâie. Crema s-a răcit și ea. Am bătut frișca, dar nu foarte tare. Aici am crema, care este rece și ea. Voi amesteca crema acum cu același mixer. Este foarte aerată, după cum puteți vedea. Așa trebuie să fie crema. Dacă vreți porție dublă sau un tort mai mare, dublați cantitățile. O să mixez această cremă la viteză mică până când o amestec bine fină să fie. Așa arată crema mea. Este destul de groasă. Acum voi goli această frișcă peste cremă și le voi amesteca ambele împreună. De aceea nu am bătut atât de bine această frișcă la început, pentru că oricum vă voi mixa și cu crema. Acum mixez la viteză mică până le amestec împreună. Aceasta este cea mai bună cremă de lămâie pe care o găsiți doar la Miha în bucătărie. Încercați rețeta mea cu mare încredere. Uitați aici cea mai fină cremă de lămâie. Așa arată. Groasă, foarte cremoasă și specială. Acum am blatul, crema, aici o să fac un sirop și am 160-180 de ml de apă, unde voi pune 2 linguri de zahăr. Pun cele 2 linguri de zahăr în apă. Aici punem
o lingură mare de zeamă de lămâie, pentru că trebuie să-i dăm o tentă din aceasta de lămâie și vanilie, exact ca și la blat. Amestec până se topește zahărul. Aici punem încă o dată zahăr, vanilat de această dată, pentru a face un sirop, la fel lămâie, vanilie. Ca și cum este tortul din vanilie, iar crema din lămâie. După ce s-a dizolvat, însiropez blaturile așa pe rând cum le așez. Am dizolvat zahărul și zahărul vanilat. Voi turna această compoziție așa. Dacă nu puteți să însiropați foarte bine și cu o lingură. Eu voi turna aici. Pun capacul și asta este tot. Și va trebui să repartizez pe fiecare blat din acest sirop. Acum iau siropul bine amestecat și o să încep să umplu tortul meu. Însiropez prima dată. Am pus această formă de la tort. Dacă aveți de metal sau ceva altceva, e bine să punem așa ceva, pentru ca tortul să iasă exact cum vrem. Însiropez pe toată suprafața, câte puțin, peste tot. Acum vin cu un rând de cremă. O să pun așa cam 3 linguri și voi repartiza pe toată suprafața blatului în mod egal. Dacă doriți, puteți face și cu un poș, însă eu o să fac așa, peste tot. Nivelăm frumos. Vin cu a doua parte de blat, pun peste cea de desubt, apăs, pun siropul și din nou cremă, tot așa, 2-3 linguri. Puteți pune cu o lingură mai mică pentru a fi sigur că puneți în mod egal. Acum nivelez iar și tot așa până umplu tortul cu totul. O să las puțină cremă și pentru a face marginea tortului. Nouă ne place în mod deosebit această minunată cremă. Este senzațională. Încercați rețeta mea cu mare drag. Acum, prima dată, voi însiropa partea aceasta de blat. O voi pune cu fața în jos peste cremă și voi însiropa și partea de deasupra. Perfect, mi-a ajuns și siropul. Iar acum o să pun încă un rând de cremă. Același procedeu. Voi întinde peste tot. Nivelez frumos. Am nivelat. Acum o voi da la rece. Așa arată. O să vă arăt cum arată. O să stea la rece pentru jumătate de oră, nu mai mult. După care o să o ornez și pe suprafață. Deci pe margine. Această cremă va merge și ea la frigider. Revin imediat și cu finalul acestui tort. Rămâneți aproape. Dragii mei, am scos modelul, tava din jurul tortului. Așa arată tortul meu. Acum o să-l fac și pe margine. Așa cum v-am spus, voi nivela frumos marginile tortului cu aceeași cremă. Așa arată tortul meu. Acum o să pun într-un poș restul de cremă. Este o cremă atât de faină și de finuță. Încercați rețeta. Un tort ușor, răcoritor. Nouă și familiei mele ne place foarte, foarte mult această cremă, acest tort în mod special. Am terminat. Am pus și crema. Voi face un ornament. Prima dată pe partea de jos. Arată foarte bine. Voi face și deasupra.
Așa. Acum, aici am puțină ciocolată topită. Puneți decor care vă place dumneavoastră. Eu o să fac așa. Așa niște picățele din loc în loc. Voastră faceți cu ce vă place. Cu aceea să o ornați. Eu prefer de data aceasta acest model. Așa. Arată foarte bine. Acum deasupra o să pun niște inimioare de ciocolată. Așa din loc în loc. Am pus și inimioarele de ciocolată. Deasupra o să pun un trifoi. Așa. Și acum urmează frunzulițe de mentă proaspătă. Și tortul meu este gata. Așa arată tortul meu de astăzi. Acesta este tortul cu blat de vanilie și cremă de lămâie. Ceva deosebit pentru soțul meu drag și iubit. Vă mulțumesc mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. O să vedeți în descrierea acestui film și poză și felie cu acest minunat tort. Până data viitoare la o nouă rețetă, toate cele bune, pe curând!